Toată lumea, eu mă numesc Gabi și astăzi vom face un nou episod de Clash Royale. Uh, Astăzi am ajuns și eu în sfârșit level 7. Da, este o nouă ofertă. Ce să zic? N-am mai postat de foarte mult timp și îmi cer mii de scuze. Și astăzi voi posta, iupi. Stați să verific de cu... Să scrie de Kira. Lăsați. Haideți să facem primul match. Da, m-am mutat în alt clan, Nova România. Intrați și voi dacă vreți să jucați alături de mine. Da. Haideți să facem match-ul. Da, am văzut și eu că a apărut moda asta cu jocul ăsta nou, Momo. Da, nu-l încercați acasă. Da, credeam că băgă. Îi dăm damage câte un pic, dar e bine. Omorâți-l! Ce, boy? E super bun decul ăsta, îmi place la nebunie. Bravo! Bă, și nici nu m-a atins, frate, deci nici nu m-a atins. A fost cel mai bun match din viața mea, pentru că nici nu mi-a atins turnurile, frate. Să filmez, da. Ce epică. Da. Mi-am schimbat mult decurile. Uitați un nou deck de-al meu. Cred că e bun cel. Nu știu. Haideți să mai facem încă un match.
Mamă, frate, ce mi-a dat-o nebunul. Hai, mi-am folosit tot elixirul. Nu, mi-au bătaie. Mi-am luat bătaie. Deci mi-am luat bătaie meciul ăsta. De ce toată lumea folosește lilie 500 în arena 5? Ce sunteți, fraților, așa curioși? Mamă, dacă aș avea și eu balonul... Urăsc atât de mult balonul ăsta. Inferno Tower mi se pare un pic cam prope. Gata, fraților. Trebuie să ne apucăm de treabă serioasă. Haideți. Mamă, nu am ce să pun. Și mi-a luat ambele turnuri. Sunt nervos. Ia să jucăm noi cu alt deck. Oare o fi așa de bun deck-ul ăsta? Uite, deck-ul ăsta îmi place. Oare să-l copiez și eu? Ăsta care m-a bătut acum e chiar bun. Ce n-aș vrea să copiez niște decori care m-au bătut pe mine, niște tipi de ăștia care mi-au dat bătaie. O să pun pauză și când îmi găsesc un deck bun, o să revin. S-ar putea să joc cu ăsta. Nu știu cât de bun este, dar cred că în locul lui aș băga, nu știu. Uite, Inferno Tower. Oare au ăștia un deck cu Inferno Tower? Gen... N-am peca nici n-am nimica.
Are level 8, frate meu. E bun. De ce folosi Hunter-ul de level 1? Nu înțeleg asta. Cred că o să bagi un Baby Dragon. Sau în continuare... Hai că-l atacăm intens. Hai că i-am dat jos și turnul. E super bun decul ăsta cu Infernotaur. Acum, parcă mi se pare mai bun decul. Tot ce vreau eu... Haide, frate meu. Hai, frate meu. Am doar Wizard-ul care este Air. Match over. A fost destul de bine. Da, cam atât a fost și cu acest episod. Eu sunt Gabi și ne vedem data viitoare. Pa!